e vesedere, stai? Da. Da. Uite aici lucru. Na, ia uite încoa. Ia. Așa, dă că mă duc încolo. Pe partea asta. Du-ți la o parte să iau numai aparatul. Să se vadă. Vrei vă trage alea un pic de aici, uite. Ei, după bandă. Din dreptul de la scar. Bravo, Costică, totul e bine. Pe vara bandă. Se aude tot ce vorbim. Pe vara bandă.